Dacă un bărbat te ignoră, primul lucru care îți trece prin minte este să te întrebi ce ai făcut greșit, ai spus ceva nepotrivit și a schimbat interesul dintr-o dată. Dar dacă ți-aș spune că indiferența lui are mai mult de a face cu propriile lui insecurități decât cu orice greșeală pe care crezi că ai făcut-o? Louise Hay susținea că ceea ce proiectăm asupra celorlalți este adesea o reflexie a propriilor noastre temeri și răni interioare. Atunci, dacă un bărbat alege să se distanțeze și să te evite, ce exprimă cu adevărat prin tăcerea sa? Este răceală, dezinteres sau pur și simplu o mască pentru a ascunde ceea ce nu vrea să înfrunte sau să admită, nici față de tine, nici față de el însuși? Adevărul este că, la fel ca femeile, mintea masculină este plină de umbre, colțuri ascunse unde se ascund cele mai mari temeri ale lor. Louise Hay nume asta umbra, acel aspect al personalității noastre pe care încercăm să negăm sau să îl reprimăm. Când un bărbat te ignoră, nu este întotdeauna vorba despre dezinteres. Adesea, fără să și dea seama, reflectă propriile sale insecurități, teama de atașament sau chiar o senzație de inferioritate pe care preferă să o evite cu orice preț. Indiferența aparentă poate fi, de fapt, cel mai clar semn al unei lupte interioare pe care nici măcar el nu știe cum să o gestioneze. Dar de ce unii bărbați se comportă astfel? Este o chestiune de mândrie, de răceală emoțională sau pur și simplu de o teamă profundă de a se arăta vulnerabili? Este ușor să crezi că tăcerea lor este un semn de putere, dar adevărul este că poate fi exact contrariul. Louise Hay spunea că până când nu conștientizăm ceea ce este în inconștientul nostru, asta va continua să ne conducă viața și îi vom spune destin. Atunci, cine are cu adevărat controlul? Bărbatul care te ignoră sau este un prizonier al propriilor conflicte interne? Aici multe femei fac cea mai comună greșeală. Văd indiferența lui ca pe o provocare pe care trebuie să o depășească, încearcă să îi capteze atenția, să și demonstreze valoarea sau să descifreze enigmele comportamentului său. Dar, conform lui Louise Hay, adevărata putere nu este să alergi după ceea ce pare inatins, ci să înveți din fiecare experiență și să-ți întărești propria esență. În loc să te obsedezi cu ceea ce înseamnă tăcerea lui, ce-ar fi să începi să te întrebi ce încearcă să-ți arate despre tine însăți? Gândește-te, dacă cea mai mare slăbiciune a lui nu ar fi detașarea aparentă, ci incapacitatea de a gestiona ceea ce simte cu adevărat pentru tine. În acest videoclip vom explora ce înseamnă cu adevărat când un bărbat te ignoră și cum această atitudine, departe de a fi un semn de superioritate, poate deveni ceea pentru a-ți recăpăta puterea. El se îndepărtează pentru că are certitudinea că, indiferent ce se întâmplă, vei fi mereu acolo. Crede că poate veni și pleca după bunul plac, încrezător că interesul tău pentru el nu se va schimba. Dar ce se întâmplă când această siguranță dispare? Ce se întâmplă când, dintr-o dată, nu mai ești femeia predictibilă pe care o considera de la sine înțeleasă? Louise Hay spunea că cea mai mare iluzie a ființei umane este să creadă că poate controla ceea ce nu înțelege, iar asta se aplică perfect relațiilor. Un bărbat simte absența cuiva doar când realizează că stabilitatea pe care o avea a fost înlocuită cu incertitudine. Abilitatea lui nu este să se îndepărteze, ci convingerea că tu nu vei pleca niciodată. Dar când decizi să încetezi să reacționezi, să aștepți și să arăți un interes neclintit, totul se schimbă. Nu mai ești o piesă pasivă în povestea lui, ci devii un enigmă, un mister pe care nu îl mai poate rezolva cu ușurință.
Și aici mintea lui intră în conflict pentru că, după cum spunea Louise Hay, ceea ce omul se teme cel mai mult este ceea ce nu poate prezice. Nu știind cu siguranță ce se va întâmpla cu tine, îi generează o îndoială care îl roade mai mult decât pierderea în sine. Multe femei cad în capcana de a încerca să recâștige atenția unui bărbat care le ignoră. Postează indirecte, verifică dacă a văzut mesajele, caută scuze să apară pe radarul lui, dar paradoxal, toate acestea doar întăresc senzația lui de control. Ceea ce schimbă cu adevărat jocul este să înțelegi că absența ta are un impact mai mare decât orice încercare disperată de a fi remarcată. Când el începe să observe că nu-i mai scrii, că nu reacționezi la postările lui, că nu mai depui forță, îi captezi atenția, un gol se deschide în mintea lui. Femeia pe care credea că o cunoaște nu mai este acolo. Și aceasta este prima mare slăbiciune a unui bărbat care ignoră o femeie. Se simte în control doar cât timp crede că ea este încă disponibilă. Când această credință se rupe, el intră într-o stare de incertitudine care îl poate face să se pună întrebări pe care nici nu le-ar fi imaginat vreodată, dacă a pierdut ceva valoros. Dacă nu mai faci parte din lumea lui așa cum făceai înainte, Louise Hay spunea că tot ce respingem la ceilalți este o reflexie a ceea ce respingem la noi înșine. De aceea, adesea un bărbat se îndepărtează nu pentru că nu-i pasă, ci pentru că nu vrea să înfrunte impactul pe care îl ai asupra lui. Dar dacă într-o zi ar realiza că a pierdut ceva, acum să mergem mai departe. Ai vrea să cunoști cele 5 puncte cele mai sensibile ale unui bărbat care se îndepărtează și te ignoră. Acei declanșatori care, când sunt atinse, pot face ca chiar și cei mai mândri să și reconsidere atitudinile. Atunci rămâi cu mine pentru că ceea ce urmează ar putea să schimbe complet felul în care vezi acest joc. Când decizi să dispari din viața lui, când încetezi să reacționezi la indiferența lui, se întâmplă ceva neașteptat. Începe să simtă o disconfort care înainte nu exista. Deodată prezența pe care o lua de-a gata nu mai este acolo și fără să și dea seama. Primește o doză mică din propria lui medicină. Tăcerea care înainte îl ajuta să se simtă în control acum se întoarce împotriva lui. Louise Hay spunea că psihicul uman caută întotdeauna echilibru, iar când un extrem dispare, celălalt se intensifică. Dacă înainte se simțea sigur ignorând, acum golul absenței tale începe să apese și aici încep semnalele. Deodată observi că a văzut story-urile tale, că a reacționat la o postare, că a lăsat un comentariu subtil, ca și cum ar vrea să-ți reamintească că încă este acolo. Dar diferența este că acum nu mai are certitudinea că și tu vei fi acolo. Acela atenție pe care o primea fără efort devine acum cea mai mare slăbiciune a lui. Louise Hay ne învață că mintea umană urăște incertitudinea, iar când ceva ce era constant dispare, creierul intră în stare de alertă. Acesta este al doilea mare punct slab al unui bărbat care ignoră. Siguranța de a crede că vei fi mereu acolo, iar când această siguranță se sparge, lumea lui interioară începe să se clatine. Și asta este doar începutul. Vrei să descoperi care sunt celelalte puncte sensibile care pot face ca un bărbat care te ignoră să reacționeze într-un mod la care nici măcar el nu se aștepta. Atunci, continuă să vizionezi, pentru că ceea ce urmează ar putea schimba complet felul în care înțelegi atitudinile lui și modul în care te poziționezi în această poveste.
Unul dintre motivele pentru care un bărbat se simte confortabil să te ignore este pentru că în mintea lui crede că are control absolut asupra situației. Dacă percepe că depinzi emoțional de atenția lui, că ți-e teamă să nu-l pierzi sau că crezi că nu vei găsi pe altcineva mai bun, atunci încrederea lui se întărește și indiferența devine o strategie de putere. Dar ce se întâmplă când această dinamică se schimbă? Când o femeie încetează să proiecteze o energie de lipsă și începe să radieze încredere și abundență, ceva în mintea acelui bărbat se dezechilibrează. Louise Hay afirma că ceea ce ne opunem persistă și în relații se întâmplă la fel. Cu cât alergi mai mult după cineva, cu atât se îndepărtează mai mult. Dar când iei distanță și te pui în centrul propriei vieți, situația se transformă complet. Pentru că atunci când el simte că influența pe care o avea asupra ta începe să dispară, când observă că absența lui nu te mai afectează la fel, ceva se schimbă în interiorul lui. Apare o senzație care înainte nu exista, incertitudinea. Și acesta este punctul cheie. Jocul se răstoarnă cu adevărat când îți întărești stima de sine, când încetezi să te mulțumești cu firimituri de atenție și mai ales când înțelegi că nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Femeia care se cunoaște pe sine, care știe ce valorează, nu aleargă, nu se roagă și nu se consumă încercând să fie văzută. Ea pur și simplu devine irezistibilă pentru că emană o energie magnetică care nu depinde de validarea externă. Și când ajungi la acest nivel de siguranță personală, nu doar îți recapeți puterea, ci îi slăbești pe a lui, pentru că deodată nu mai are certitudinea că poate să te ignore și să se întoarcă când vrea, fără consecințe. Acum el începe să se întrebe, și dacă ea nu mai este acolo când decid să revin? Înainte să trecem la următorul punct slab al unui bărbat care te ignoră, vreau să te întreb ceva. Ai simțit vreodată că un bărbat te ignora pentru că știa că poate face asta fără ca nimic să se schimbe? Dacă acest conținut te ajută, dă un like acum și spune-mi în comentarii de unde urmărești acest video. Nu pleca încă, pentru că la finalul acestui video îți voi explica exact cum să faci ca un bărbat care se îndepărtează să învețe să te aprecieze și, mai mult, să se teamă să te piardă. Așa că rămâi cu mine, pentru că acum vom descoperi un alt punct slab care poate schimba complet acest joc. Când un bărbat se îndepărtează și te ignoră, o face cu aroganța celui care crede că este centrul universului tău. Se simte unic, special, indispensabil pentru fericirea ta. Și știi de ce? Pentru că multe femei, fără să-și dea seama, hrănesc această iluzie. Se închid în relație, investesc toată energia lor în el și, în acest proces, uită că există și alte zone ale vieții lor care merită atenție. Louise Hay spunea că ceea ce focalizăm crește, așa că dacă toată atenția ta este asupra unui bărbat care te ignoră, tot ce faci este să întărești senzația de control pe care el crede că o are asupra ta. Dar ce s-ar întâmpla dacă, dintr-o dată, și-ar da seama că nu mai este singurul centru al atenției tale? Al treilea punct slab al unui bărbat care te ignoră este tocmai iluzia exclusivității pe care crede că o are. Și pentru a rupe acest ciclu, trebuie să slăbești acest sentiment de superioritate care îl ține în zona lui de confort. Cea mai bună modalitate de a face asta este să te reconectezi cu tine însăți și cu oamenii care chiar adaugă valoare vieții tale, prietenii, familia, activitățile care te pasionează. Poate fără să vrei, te-ai îndepărtat de aceste conexiuni pentru că erai prea concentrată pe el. Dar când decizi să dai prioritate acestor lucruri, ceva puternic se întâmplă. Lumea ta se extinde, energia ta se schimbă și începi să înțelegi că el nu este și nu a fost niciodată singurul pilon al fericirii tale.
Și aici este ceva important, nu este vorba să cauți alt bărbat să-l înlocuiești. Nu trebuie să umpli un gol cu altcineva. Ceea este să te redescoperi, să te deschizi către experiențe noi, să te înconjori de oameni care te fac să te simți valoroasă și împlinită. Și ce se întâmplă cu el în acest proces? Senzația de a fi insubstituibil începe să se destrame. Louise Hay spunea că ființa umană se teme să piardă controlul asupra a ceea ce credea că posedă. Când un bărbat își dă seama că nu mai ești aceeași femeie care l-aștepta răbdător, începe să simtă exact ceea ce înainte te făcea pe tine să simți incertitudine. Pentru el, aceasta este o lovitură dificil de acceptat. Dar mai este ceva, pentru că atunci când ajungem în acest punct, regulile jocului se schimbă complet. În următorii minute îți voi dezvălui cum să profiți de asta în favoarea ta, ca în loc să fii tu cea care așteaptă, să fie el cel care începe și pună întrebări și să se întrebe dacă poate continua să te ignore fără consecințe. Așadar, rămâi cu mine, pentru că ceea ce urmează poate schimba complet modul în care înțelegi această situație. Unul dintre cele mai mari puncte slabe ale unui bărbat care te ignoră este nevoia sa, adesea inconștientă, de a se simți indispensabil pentru tine. Sunt bărbați care ajung să creadă că o femeie are nevoie de ei, fie emoțional, economic sau chiar pentru a se simți în siguranță în viața lor, și această credință le dă o falsă senzație de control. Dar ce se întâmplă când îi demonstrezi că viața ta nu depinde de prezența lui, că nu ai nevoie de el, ci îl alegi conștient pe cine permiți să fie lângă tine? În acel moment, dinamica se schimbă. Nu mai ești femeia nevoiașă pe care o putea ignora fără consecințe. Acum ești o femeie independentă care nu are nevoie de nimeni pentru a se simți împlinită și care acceptă în viața ei doar pe cei care adaugă valoare. Și asta poate destabiliza, pentru că înseamnă că dacă vrea să rămână în lumea ta, va trebui să ți arate că are ceva valoros de oferit. Nu mai e suficient să apară din când în când sau să dea semnale intermitente de interes. Acum responsabilitatea este a lui și aici jocul se schimbă complet. Poate să continue să te ignore dacă vrea, dar ceea ce înainte funcționa în favoarea lui, acum începe să se întoarcă împotriva lui. Pentru că tu evoluezi, crești, devii mai puternică și sigură pe tine, iar el își dă seama de ceva ce niciodată nu luase în considerare. Nu mai are același control asupra ta. Și atunci apare un adevăr pe care nu-l poate ignora, nu tu ești cea care pierde, ci el. Înainte să trecem la ultimul sfat care îți va arăta exact cum să faci ca un bărbat care se îndepărtează să nu doar să te aprecieze, ci să se teamă să te piardă, vreau să te întreb ceva. Ai observat vreodată acest tipar într-o relație? Dacă acest video te ajută să vezi lucrurile mai clar, dă like acum și spune-mi în comentarii. Pentru că ceea ce urmează ar putea transforma complet felul în care abordezi această situație. Așadar, rămâi cu mine pentru că vom descoperi ultima piesă a acestui puzzle. Stima de sine a unui bărbat este unul dintre cele mai sensibile puncte ale lui și, în același timp, una dintre cele mai mari slăbiciuni. Când decide să se îndepărteze și să te ignore, operează dintr-o poziție de încredere aparentă. Dar aici intervine o idee pe care Louise Hay o apăra cu tărie. Identitatea unei persoane se construiește pe baza proiecțiilor și reflexiilor pe care le primește de la ceilalți. Ce înseamnă asta? Când un bărbat se simte admirat, dorit și valorizat de o femeie, primește o doză de stimă de sine care întărește ego-ul. Este ca un combustibil invizibil care îi dă senzația de control asupra situației. Dar ce se întâmplă când această sursă de validare se taie? Când, deodată, nu mai simte acea admirație necondiționată din partea ta? Când, fără avertisment, atenția pe care obișnuia să o primească de la tine dispare?
Ceva în el începe să slăbească, pentru că adevărul este că majoritatea bărbaților nu realizează impactul prezenței unei femei decât atunci când ea se îndepărtează emoțional. Nu trebuie să îl ignori fizic sau să intri în jocuri inutile. Schimbarea reală are loc când încetezi să tratezi ca pe cineva special, când încetezi să îi mărești importanța în viața ta, când el încetează să mai fie centrul atenției tale. Și asta afectează psihicul lui într-un mod pe care nici măcar nu-l poate exprima în cuvinte. Louise Hay spunea că inconștientul uman acționează simbolic, iar când un bărbat percepe că femeia care îl mărea nu-l mai privește la fel, că nu-i mai acordă aceeași importanță, ceva în interiorul lui se dezechilibrează. Nu înțelege complet, dar simte. Și aici este cheia, acesta este unul dintre cele mai puternice puncte slabe ale unui bărbat. El se obișnuiește să fie dorit și admirat fără să facă nimic pentru a merita asta. Dar în momentul în care această validare dispare, ceea ce înainte era doar o sursă de confort devine o lipsă, un gol pe care nu știe cum să-l umple. Și tocmai în acest moment trebuie să fii cu un pas înainte. În loc să cerșești atenție sau să încerci să-ți demonstrezi valoarea, pur și simplu retragi acea energie de la el și o redirecționezi către tine însăți. Devii femeia care nu are nevoie de aprobarea lui pentru a se simți completă. Și în acel moment precis, el începe să vadă cu adevărat ce pierde. Dar mai este ceva. În următorii minute îți voi arăta cum să transforme această dinamică complet și să faci ca, în loc să fii tu cea care se pune la îndoială, să fie el cel care începe să se întrebe dacă poate continua să te ignore fără consecințe. Așadar, rămâi cu mine, pentru că această ultimă parte poate face diferența în felul în care privești această situație. Și, mai ales, în felul în care el începe să te vadă pe tine. Când o femeie ajunge la o conștientizare deplină a propriei valori și înțelege că bunăstarea ei nu depinde de prezența sau aprobarea unui bărbat, are loc o schimbare fundamentală în dinamica relației. Cel care înainte se simțea sigur ignorând-o, convins că ea va fi mereu acolo indiferent cum o tratează, începe să experimenteze ceva ce până atunci nu luase în considerare, incertitudinea. Și când el percepe că atenția și afecțiunea pe care obișnuia să le primească necondiționat nu mai sunt disponibile fără efort, siguranța lui începe să se clatine, obligându-l să și pună multe întrebări pe care înainte le considera evidente. Unul dintre factorii cei mai determinanți în generarea acestui impact în mintea unui bărbat nu ține de tactici de manipulare sau strategii superficiale de indiferență artificială, ci de aplicarea unui principiu mult mai puternic, principiul reciprocității. Louise Hay afirma că relațiile sunt oglinzi care reflectă înapoi ceea ce oferim. Totuși, dacă în acel reflexie există un dezechilibru în care doar una dintre părți oferă admirație, dorință și atenție, în timp ce cealaltă doar primește fără să simtă nevoia să răspundă, balanța se înclină în favoarea celui care depune mai puțin efort. Exact asta se întâmplă când o femeie dă totul fără să se asigure că primește la fel în schimb. În momentul în care un bărbat se obișnuiește să primească fără să facă vreun efort pentru a merita asta, atenția și afecțiunea pe care îi le oferă femeia își pierd valoarea în ochii lui. El începe să perceapă prezența ei ca pe ceva garantat, ca pe un drept câștigat, nu ca pe un privilegiu care cere grijă și reciprocitate. Aceasta este motivul pentru care multe femei ajung să se simtă epuizate și frustrate în relațiile lor. Se dedică total, sperând că, la un moment dat, acel bărbat își va deschide ochii și va înțelege tot ce a primit,
întorcând acea iubire cu aceeași intensitate. Dar realitatea este că recunoașterea nu vine când aștepți pasiv, ci când produci o schimbare interioară care modifică dinamica puterii din relație. Aceasta este schimbarea pe care trebuie să o faci chiar acum. O femeie care își înțelege cu adevărat valoarea nu oferă totul gratuit sau fără să se asigure că există echilibru. Ea știe că pentru ca o relație să fie sănătoasă și semnificativă, trebuie să existe reciprocitate și că iubirea de sine este baza oricărui legământ solid. Când o femeie adoptă această mentalitate, dinamica se schimbă complet. Bărbatul care înainte o ignora și se simțea liber să se îndepărteze când dorea, fără teamă să o piardă, acum se confruntă cu o realitate complet diferită. Deodată nu mai poate da de la sine înțeles că ea va fi acolo, gata să accepte orice firimitură de atenție. Și aici începe să se prăbușească siguranța lui, începând să se întrebe dacă el este cu adevărat cel care controlează situația. Dacă vreodată ai simțit că ai oferit mai mult într-o relație decât ai primit, spune-mi în comentarii. Dacă acest conținut te ajută să vezi lucrurile mai clar, dă like acum, pentru că ceea ce urmează te poate face să vezi această situație dintr-o perspectivă complet diferită. Schimbarea reală are loc când înțelegi că felul în care un bărbat te tratează este o reflexie directă a modului în care el își percepe propria valoare în viața ta. Dacă el simte că poate pleca, te poate ignora și se poate întoarce când vrea fără consecințe, nu va simți niciodată nevoia să se străduiască sau să se teamă să te piardă. Louise Hay explică că omul, în mod inconștient, testează limitele celorlalți ca să vadă cât de departe poate merge fără să suporte repercusiuni. Și asta în relații se întâmplă mai des decât îți imaginezi. Mulți bărbați, fără să fie conștienți, adoptă tipare de comportament în care aleg să se îndepărteze, să arate indiferență și să joace cu incertitudinea emoțională a unei femei, știind că, indiferent ce fac, ea va rămâne disponibilă pentru ei. Dar ce s-ar întâmpla dacă această certitudine ar dispărea dintr-o dată? Când o femeie decide să înceteze să ofere validare gratuită și rupe previzibilitatea comportamentului ei, impactul asupra psihicului acelui bărbat este mult mai profund decât poate el înțelege. El s-a obișnuit cu ideea că prezența lui era suficientă pentru a primi atenție și admirație fără niciun efort. Dar în momentul în care acea atenție nu mai este garantată, începe să experimenteze o emoție pe care până atunci nu o asociase cu tine, nesiguranța. Louise Hay spunea că mintea umană este proiectată să caute tipare și stabilitate pentru că acestea ne oferă o senzație de control asupra realității noastre. Dar când cineva care a fost mereu disponibil schimbă brusc atitudinea, creierul intră într-o stare de alertă. Și tocmai în acest moment, jocul se schimbă direcția. Bărbatul, care înainte te ignora, acum simte că nu mai are control absolut. Este obligat să se întrebe dacă poate continua să se comporte la fel fără consecințe, pentru că, pentru prima dată în mult timp, el este cel care începe să simtă că ar putea pierde ceva valoros. Aici se află diferența între o femeie care este apreciată și una care este ignorată. Prima știe că atenția ei este un privilegiu, nu o obligație. Nu aleargă, nu se roagă și, mai presus de toate, nu acceptă mai puțin decât merită. Și când un bărbat percepe că există o posibilitate reală să o piardă, dorința lui de control se transformă într-o nevoie de a fi acceptat din nou. Dar cel mai important lucru este că, în acel moment, femeia, care înainte aștepta, acum nu mai așteaptă nimic. Ea a devenit o femeie
care nu mai are nevoie să fie aleasă pentru că a înțeles că întotdeauna a avut puterea să aleagă pe cine permite să îi fie alături. Aceasta este schimbarea de mentalitate care face ca, în cele din urmă, un bărbat să înțeleagă adevărata valoare a unei femei. Și acesta este doar începutul a ceva mult mai profund. Unul dintre cele mai mari greșeli pe care o femeie le poate face într-o relație este să se agațe de speranța că într-o zi un bărbat își va deschide ochii și îi va recunoaște valoarea adevărată. Dar ceea ce multe nu înțeleg este că nimeni nu poate vedea în ele ceea ce ele însele nu au învățat să recunoască mai întâi. Louise Hay afirma că tot ce acceptăm la ceilalți este o reflexie a ceea ce am acceptat în noi înșine. Dacă te mulțumești constant, cu mai puțin decât meriți cu adevărat și continui să investești timp, energie și dragoste într-o persoană care nu arată același nivel de angajament, mesajul pe care îl transmiți propriei tale minți este că poate nu ești suficient de valoroasă pentru a primi ceva mai bun. Această credință, chiar dacă nu este întotdeauna conștientă, modelează modul în care permiți celorlalți să te trateze. Când te agăți de o relație fără reciprocitate și justifici indiferența cu speranța că persoana respectivă se va schimba, de fapt, construiești ideea că iubirea ta de sine depinde de validarea externă. Dar realitatea este că singura persoană care poate schimba această situație ești tu însăți. Imaginează-ți pentru o clipă ce se întâmplă când încetezi să mai trăiești în funcție de acea așteptare și începi să te cunoști dintr-un loc de siguranță completă și autosuficiență emoțională. Gândește-te la impactul pe care îl poate avea în mintea unui bărbat când, de la o zi la alta, observă că femeia care înainte îl idealiza și aștepta cu nerăbdare atenția lui pare acum complet liberă de influența lui. În acel moment, siguranța pe care o avea se risipește și pentru prima dată începe să se întrebe dacă nu cumva a făcut o greșeală să dea prezența ta de la sine înțeleasă. Când un bărbat simte că a pierdut controlul asupra situației, apare o emoție pe care până atunci nu o luase în calcul: frica. Nu este vorba doar despre teama de a te pierde ca persoană, ci despre senzația tulburătoare că nu mai este o piesă fundamentală în viața ta, că a încetat să mai fie relevant și că absența lui nu mai provoacă efectul pe care îl aștepta. Această pierdere a influenței poate fi devastatoare pentru ego-ul lui, pentru că până atunci se baza pe faptul că, indiferent ce făcea, tu vei fi mereu acolo pentru el. Aici dinamica puterii se schimbă complet. Întrebarea nu mai este dacă el se va întoarce sau nu, ci dacă tu chiar vrei pe cineva care te apreciază doar atunci când simte că te poate pierde. Nu ar fi mai bine să fii cu cineva care te alege de la început, fără jocuri, fără teste sau condiții, pur și simplu pentru că știe că ești o persoană extraordinară și nu trebuie să se îndoiască de asta? Adevărul este că femeia care are opțiuni nu se disperă după un bărbat care se îndepărtează. Nu încearcă să convingă pe nimeni să o aleagă, pentru că știe că valoarea ei nu depinde de validarea altcuiva. În lumea ei, dragostea nu este ceva ce se cerșește sau se negociază, ci ceva care curge natural. Dacă trebuie să depui prea mult efort ca să fii văzută, poate e timpul să încetezi, să încerci și să începi să te vezi pe tine însăți cu ochii cu care ai vrut întotdeauna să fii privită. Lecția reală din tot ce ai învățat aici nu este doar despre cum să faci un bărbat să simtă absența ta, este mult mai profund. Este despre a deveni o femeie care nu va mai cerși niciodată atenție, care nu va mai simți niciodată nevoia să aștepte un mesaj,
un semn sau orice fel de validare externă pentru a se simți completă. Este momentul să lași în urmă mentalitatea celui care se mulțumește cu firimituri de afecțiune și să începi să trăiești cu certitudinea absolută că iubirea de sine este fundamentul pe care se construiește tot ceea ce merită cu adevărat. Pentru că în clipa în care decizi să schimbi felul în care te percepi pe tine însăți, întreaga lume începe să răspundă acestei energii reînnoite. Iar ceea ce este și mai ironic este că același bărbat care la un moment dat credea că te poate ignora fără consecințe, deodată se trezește prins într-o situație complet neașteptată, nevoia disperată de a recupera ceea ce a pierdut fără să realize. Dar aici trebuie să te pui întrebarea cea mai importantă dintre toate. Chiar vrei să rămâi în același loc, așteptând ca un bărbat să-și dea seama într-o zi cât valorezi? Sau preferi să faci un pas înainte și să devii femeia care nu va mai avea niciodată nevoie și facă griji pentru asta, pentru că știe cu certitudine cine este și ce merită? Această decizie depinde doar de tine, pentru că la finalul zilei, ceea ce te face cu adevărat puternică nu este reacția pe care o provoci în ceilalți, ci felul în care te vezi pe tine însăți. Și când interiorizezi cu adevărat aceasta adevăr, când simți în adâncul ființei tale că niciodată nu ar fi trebuit să te mulțumești cu mai puțin decât meriți, acolo se produce schimbarea reală. Din acel moment, nu vei mai accepta relații pe jumătate, așteptări nesfârșite sau promisiuni goale, pur și simplu pentru că nu vei mai fi disponibilă pentru ceea ce nu se ridică la nivelul iubirii tale de sine. Dacă acest video ți-a deschis mintea și te-a făcut să vezi lucrurile dintr-o perspectivă complet diferită, vreau să te invit să te abonezi la canal și să activezi notificările, pentru că asta nu este doar un video de reflecție, ci începutul unui drum profund de transformare. Meriți mult mai mult decât o simplă clipă de claritate. Meriți susținere, informație și instrumente care să te ajute să construiești viața pe care o dorești cu adevărat și suntem aici să parcurgem acest drum împreună. Și bineînțeles, dacă acest conținut ți-a fost util, dă like acum, pentru că nu doar mă ajută să continui să creez materiale care să facă o diferență reală, dar și permite altor femei care au nevoie să audă acest mesaj să știe că nu sunt singure. Dacă ai trăit vreodată o situație ca aceasta, dacă ai simțit vreodată că dai prea mult fără să primești la fel în schimb, te invit să împărtășești experiența ta în comentarii. Să vorbim despre asta, pentru că simplul fapt de a pune în cuvinte ceea ce ai trăit poate fi primul pas spre schimbare. Și, în final, vreau să-ți amintesc ceva ce poate ai uitat. Puterea a fost întotdeauna în mâinile tale, doar trebuia să-ți dai seama de asta. Așadar, acum încetează să mai aștepți, să mai eziți și să mai ceri ceea ce întotdeauna a trebuit să fie al tău prin drept. Ridică capul, mergi cu încredere și trăiește viața pe care o meriți cu adevărat, fără scuze, fără temeri și fără să te uiți înapoi.